Doamnelor și domnilor, vreau să vă mulțumesc foarte mult, să-mi reproșez dacă sunteți supărați sau prea obosiți mie toată această întârziere. Vom încheia așa cum am început și așa cum se cuvine. Mulțumim domnului președinte Cătălin Marinescu pentru cei 6 ani plus, aproape 7 de mandat în fruntea ANCOM și rugându-l să ne spună unde vede el ANCOM-ul în 2020. Domnul președinte. Mulțumesc și eu, Mihai, și să știi că conferința a fost foarte bună și datorită ție. Mulțumesc. Și, sincer, pentru un om venit din media, fără o pregătire tehnică în spate, este uimitoare evoluția ta. Ne cunoaștem de aproape de la începutul mandatului și este un lucru demn de lăudat. Mulțumesc frumos! Vă mulțumesc și eu, doamnelor și domnilor, acum la sfârșitul acestei conferințe. Nu o să trag niște concluzii vis-a-vis de ceea ce a spus dumneavoastră, însă aș dori să punctez anumite lucruri care eu consider că sunt importante și care, într-un fel, ar putea să, să definească care este, să spunem, opinia autorității despre ce va trebui să facem în anul 2020. Aș vrea, înainte de a spune lucrurile astea, aș vrea să apreciez foarte mult intervențiile dumneavoastră și sfaturile și deschiderea și faptul că suntem, într-adevăr, o industrie elegantă care lucrăm împreună și putem vorbi unii cu alții în industrie, tocmai ca să găsim acele metode prin care să o putem dezvolta și să putem oferi cetățenilor României, servicii de foarte bună calitate. Și de aici aș porni. Un prim punct pe care aș vrea să-l subliniez în concluzie este că prin ceea ce facem și ceea ce vom face, vom urmări să atingem obiectivele pe care și România și le propune. Și multe, și din lucrurile pe care le facem în reglementare, țintesc atingerea unor obiective, cum sunt, de exemplu, ca să înțelegeți mai bine, obiectivele agendei pentru România 2020 sau agendei pentru Europa 2020, bine ar fi să le atingem și lucrul acesta nu-l putem face decât împreună. Care ar fi contribuția noastră? Și aici aș merge spre al doilea punct. În primul rând, de echilibru. Am încercat, de-a lungul timpului, să ne clădim să fim o instituție echilibrată, pentru că exact cum am spus în deschidere, realizăm că fiecare dintre dumneavoastră, care într-un fel sau în alt fel sunteți actori sau sunteți tangenți acestor piețe pe care le reglementăm, vă doriți ceva, dar ceea ce vă doriți fiecare dintre dumneavoastră înseamnă, repet încă o dată, înseamnă bani și muncă pentru alții. Iar ceea ce trebuie să facem noi și credem că trebuie să facem și vom face și în continuare, este să punem în balanță, să gândim la rece și să vedem care sunt cele mai bune decizii, în primul rând pentru utilizatorii din România și după aceea și pentru piața din România, să o putem să dezvolte echilibrat. Acest lucru se va vedea chiar dacă vom fi obligați să reglementăm altfel. Și s-a vorbit foarte mult, una dintre multele propuneri de astăzi a fost că să realizăm cu toții, și noi realizăm, că modul în care vom reglementa în 2020 va fi diferit față de modul în care am reglementat până acum. Și noi avem și câteva propuneri pe care le-am înaintat și BEREC-ului Uniunii Europene despre cum vedem noi. Cu siguranță va fi mult mai mult o reglementare care va merge spre simetrie, fie că vorbim de acces, fie că vorbim de alte aspecte și încercăm să înțelegem și noi, care este modelul viitorilor și să ne adaptăm la el. Vom merge pe direcții pe care deja am început. Ni s-a cerut de foarte mulți operatori să continuăm pe calea transparenței. Am pus la dispoziția utilizatorilor, dar pe de altă parte și la dispoziția furnizorilor de servicii, instrumente, cum este Veritel-ul, cum este Netograful, pe care le vom dezvolta tocmai pentru a crește transparența. Ni s-a cerut să facem măsurători de acoperire sau privitoare la calitatea serviciilor, dar să mergem mai departe. Și vă promitem că am înțeles mesajul dumneavoastră și vom merge mai departe. Ni s-a mai cerut să
nu numai să ne mulțumim să reglementăm ex ante, ci să și monitorizăm care este impactul reglementării și să reacționăm rapid. Fie că e vorba de, de teste de margin squeeze propuse de unul sau altul dintre antevorbitorii mei, ne vom lua rolul în serios pe monitorizare și vom încerca, pentru că viteza de mișcare a acestei industrii este foarte mare, vom încerca să intervenim prompt atunci când vor fi derapaje de la principiile de bază ale concurenței. Ce ne-a spus între mai mulți vorbitori? Ne-au cerut un pic și o altă altitudine. Deci nu este suficient să fim echilibrați la locul nostru, ar trebui să fim mai proactivi sau să avem mai mult curaj. În ce zone? Că noi curaj așa avem. În a-i ghida și pe alții care concură la succesul dezvoltării acestei industrii, a-i ghida, de a lua niște decizii care să stimuleze dezvoltarea industriei. Ne-am luat un rol important, într-adevăr. Multe din legile care se fac pe acest domeniu în România sunt făcute, elaborate la noi, nu neapărat de noi împreună cu operatorii, iar operatorii cu asociațiile de utilizatori. Și încercăm să le promovăm în Parlament explicând. Și explicăm și Guvernului, explicăm și Parlamentului, pentru că, într-adevăr, în autoritate este un pol de expertiză care trebuie folosit mai mult. Trebuie folosit mai mult și vă promitem că îl vom folosi. Un alt lucru care este important, este foarte important. Avem în față multe provocări. Fie că vorbim aici de securitate, s-a vorbit. Fie că vorbim de OTT-uri. Până la urmă, ce este important? Este importantă definiția serviciilor de comunicații electronice sau cum vede utilizatorul respectivul serviciu, indiferent de unde îi vine. Asta trebuie să vedem. Fie că este vorba de convergență. Iar convergența, într-adevăr, iar este un lucru foarte important. Sau de roluri active ale autorității, în a restricționa accesul la, un serviciu, la o rețea, și așa mai departe. Sunt niște provocări pentru care ce facem acum? Încercăm să învățăm să le înțelegem. Avem nevoie de ajutorul dumneavoastră, a întregii industrii, pentru a le înțelege, pentru că mulți dintre dumneavoastră aveți o expertiză pe o anumită nișă mai bună decât avem noi, avem toată deschiderea și ca să putem lua acele măsuri, să putem răspunde acestor provocări în sensul măsurilor care să stimuleze dezvoltarea industriei în România. Dezvoltarea industriei în România ce înseamnă? Nu mă refer, înseamnă multe lucruri. Înseamnă operatorii să aibă bani să facă investiții ca să poată să furnizeze servicii ieftine și de o calitate foarte bună, astfel încât utilizatorii din România să aibă acces, fiecare utilizator din România să aibă acces la informația de care are nevoie cu titlu personal sau cu titlu de firmă ca să se poată dezvolta. Este o definiție pe care am inventat-o. Acum, mă scuzați, poate nu e cea mai exactă, dar am încercat să spun exact ce cred despre asta. Și revin la predictabilitate. De aceea am făcut aceste discussion paper-uri. Autoritatea de-a lungul timpului a avut o primă perioadă în care a avut o strategie de reglementare care a fost salutată și Filip are dreptate, cu mult curaj, de niște oameni tineri care au lucrat cu mult entuziasm la momentul respectiv. Cam acum sunt mai mult sau mai puțin cam aceiași oameni care au mai multă experiență, poate mai puțină energie și entuziasm, dar combinația dintre experiență, entuziasm și energia pe care au, cu siguranță îi va face și acum să facă o strategie foarte bună. De ce între timp nu am avut o strategie? Pentru că la un anumit moment piața a considerat că va fi încorsetată cu o strategie foarte precisă. Și dacă vă uitați și acum, ceea ce v-am propus a fost de fapt o discussion, niște documente de discuție cu ipoteze și întrebări. Strategia va veni, dar va fi mult mai flexibilă.
nu mai ne putem permite să fim foarte preciși, tocmai pentru că tehnologia ne împinge de la spate. V-aș ruga, deci acestea sunt cam ce am prins eu de la dumneavoastră pe parcursul acestei zile, pe care o consider foarte utilă. Vă mulțumesc încă o dată pentru contribuția, fie cea scrisă, fie pe cea pe care ați făcut-o aici. Vă mulțumesc că sunteți prezenți și ați auzit opinia altor actori din piață și vă garantez că această strategie va veni la timp și că se va finaliza cu consultarea dumneavoastră. Încă o dată mulțumim moderatorului, fără de care acest eveniment n-ar fi avut atâta succes, și colegelor mele care au organizat și care în fiecare an încearcă să fie inovative și să organizeze evenimente care să atragă industria și care să vă rămână în minte, cu siguranță vă vor rămâne în minte. Vă spun tuturor încă o dată o zi bună în continuare și vă puteți baza pe Autoritatea Națională pentru Administrare și Reglementare în Comunicații. Vă mulțumesc!